Eu sunt Elisei, să dați și voi un like, să vă abonați-vă. La 5 dimineața nu am somn. Cum vine asta? Nu am somn. E ceasul. Stați puțin. Ia uite cât e ceasul. Stați puțin. Și n-am somn. Și voia cu mine că mă joc acum ceva pe tabletă de la școală. Cum? Stăm puțin. Și să ne jucăm ăsta. Gata, a intrat în meci. Vedem dacă câștig. Revenim dacă câștig. E pentru mine 2-1. Revenim când câștig sau câștigă. E 7-2, fraților. E meciul meu. Posibil. E 9-2. Vă pup. Abonați-vă, vă rog frumos. Să dați și voi un like. Să fie bine.